Există o înțelepciune străvece care șoptește prin vânturile timpului, o cunoaștere transmisă din minte în minte, de la maestru la discipol, de-a lungul a mii de ani. În adâncurile templelor budiste, departe de privirea lumii moderne, maestrii au păstrat tehnici sacre de autovindecare, metode atât de profunde încât pot transforma suferința în eliberare, durerea în înțelepciune și boala în sănătate. Astăzi, vălul se ridică. Pentru prima dată, aceste practici secrete devin accesibile celor care caută cu adevărat. Nu este vorba despre tratamente superficiale sau remedii temporare. Este vorba despre o călătorie în esența vindecării autentice, unde corpul și mintea nu mai sunt entități separate, ci manifestări ale aceleiași conștiințe sacre. Fiecare dintre cele 8 tehnici pe care urmează să le descoperi reprezintă o cheie care deschide o ușă către transformare. Unele vor părea simple la suprafață, dar profunzimea lor se va dezvălui doar celor care practică cu devotament. Altele vor provoca înțelegerea ta despre realitate, invitându-te să vezi dincolo de aparențe, în inima adevărului. Pregătește-te să pășești pe un drum străbătut de Buddha însuși, de nenumărați bodhisattva și de maestri iluminați care au descoperit că vindecarea adevărată începe din interior. Corpul tău nu este un inamic de învins, ci un templu de înțeles. Mintea ta nu este o sursă de suferință de reprimat, ci un ocean de potențial de explorat. Respiră adânc, deschide-ți inima, pregătește-te să înveți ceea ce puțini au avut privilegiul de a cunoaște. Capitolul 1. Respirația vindecătoare, prana sacră a transformării. În tradiția budistă, respirația nu este doar un proces mecanic de supraviețuire. Este punte între trup și spirit, între conștiința limitată și nelimitată, între suferință și libertate. Maestrii antici au descoperit că în fiecare respirație se află un potențial nemăsurat de vindecare, dacă știm să o folosim corect. Tehnica respirației vindecătoare nu seamănă cu nimic din ceea ce ai învățat despre respirație până acum. Nu este vorba despre hiperventilare sau despre reținerea forțată a aerului. Este vorba despre o dansă subtilă cu forța vitală însăși, despre a deveni conștient de dimensiunea energetică a fiecărei inspirații și expirații. Când te trezești dimineața, înainte ca mintea să înceapă să tejească poveștile zilei, ia o clipă să observi respirația ta naturală. Nu o schimba, nu o forța, pur și simplu observă. Aerul intră, aerul iese. Pieptul se ridică, pieptul coboară. În această simplitate profundă se află prima lecție. Vindecarea începe cu acceptarea a ceea ce este. Acum, începe să respiri conștient prin nas, lăsând aerul să pătrundă adânc în abdomen, nu doar în piept. Imaginează că fiecare inspirație aduce lumină de aur în corp, o energie curată și vindecătoare care umple fiecare celulă. Cu fiecare expirație, eliberezi toxinele, nu doar cele fizice, ci și cele emoționale și mentale. Tensiunile, fricile, îngrijorările, toate sunt purtate afară pe valul expirației. Maestrii budiști practică o tehnică specifică numită respirația celor 9 purificări. Vizualizează 3 canale energetice în corpul tău. Unul central, de-a lungul coloanei vertebrale, și 2 laterale, pe stânga și pe dreapta. Cu fiecare ciclu de respirație, curățește aceste canale de obstrucțiile energetice care provoacă boală și suferință. Respiră profund prin nara stângă, închizând nara dreaptă cu degetul. Imaginează că aerul intră printr-un canal de safir albastru pe partea stângă a corpului tău, dizolvând toate blocajele și impuritățile. Gine respirația pentru 3 secunde, apoi expiră lent prin nara dreaptă, eliberând tot ce nu mai servește. Repetă de 3 ori. Apoi inversează. Inspiră prin nara dreaptă, vizualizând un canal roșu-rubiu, și expiră prin stânga. Apoi inspiră prin ambele nări, simțind cum energia curge prin canalul central, strălucitor ca un fir de aur pur. Această practică, făcută în fiecare dimineață, resetează sistemul tău energetic întreg. Dar vindecarea prin respirație merge mai adânc. Când simți durere în corp, în loc să te contractezi împotriva ei, respiră direct în ea. Pare contraintuitiv, dar este profund transformator. Identifică locul durerii, fie că este o tensiune în umeri, o durere de cap sau o neliniște în stomac. Direcționează-ți respirația exact acolo.
Cu fiecare inspirație, imaginează că aduci spațiu și lumină în zona durerii. Nu încerca să o faci să dispară. În schimb, fii curios despre ea. Ce formă are? Ce culoare? Se mișcă sau este staționară? Respiră cu ea, nu împotriva ei. Miraculos, vei descoperi că durerea începe să se transforme. Uneori dispare complet, alteori își schimbă natura, devenind mai puțin solidă, mai fluidă. Există și respirația medicinei interioare, o tehnică secretă transmisă doar în cercurile inițiatice. Stai confortabil și respiră natural până când mintea se liniștește. Apoi, cu ochii închiși, vizualizează în centrul pieptului tău o sferă de lumină albă strălucitoare. Cu fiecare inspirație, sfera crește, devenind mai luminoasă, mai pură. Cu fiecare expirație, trimite raze de lumină vindecătoare către orice parte a corpului care are nevoie. Dacă ai o afecțiune specifică, fie ea fizică sau emoțională, direcționează intenționat această lumină acolo. Nu te grăbi. Lasă lumina să pătrundă adânc, să dizolve blocajele, să restaureze echilibrul. Practică acest exercițiu timp de cel puțin 15 minute zilnic și vei începe să observi schimbări profunde, nu doar în sănătatea ta fizică, ci în întreaga ta ființă. Respirația corectă reglează sistemul nervos, calmează mintea agitată, fortifică sistemul imunitar și echilibrează emoțiile. Dar cel mai important, te conectează cu sursa ta interioară de vindecare, acea inteligență înnăscută a corpului care știe exact cum să se reechilibreze, dacă doar îi oferim condițiile potrivite. Un maestru zen spunea, respirația este poarta către nemurire. Nu vorbea despre nemurirea fizică, ci despre descoperirea acelei părți din tine care nu se naște și nu moare, care rămâne neatinsă de boală și suferință. Prin respirația conștientă, atinge acea dimensiune a ființei tale. Practică zilnic, cu răbdare și dedicare. Nu căuta rezultate spectaculoase imediate. Vindecarea autentică este ca o sămânță care crește în tăcere, în întuneric, până când într-o zi descoperi că totul s-a transformat. Capitolul 2. Meditația vindecătoare, alchimia interioară a stării de bine. Când Buddha a atins iluminarea sub copacul Bodhi, a descoperit nu doar natura suferinței, ci și calea către vindecarea completă a ființei umane. În inima acestei descoperiri se afla meditația, nu ca o practică religioasă, ci ca o tehnologie profundă a conștiinței, capabilă să transforme boala în sănătate și suferința în pace. Meditația vindecătoare nu înseamnă pur și simplu să stai nemișcat și să încerci să nu te gândești la nimic. Este un proces activ de purificare, de realiniere, de reconectare cu sursa interioară a sănătății. Maestrii budiști au dezvoltat tehnici specifice care activează puterile de autovindecare ale corpului și minții într-un mod pe care știința modernă abia acum începe să îl înțeleagă. Începe cu pregătirea spațiului interior, găsește un loc liniștit unde nu vei fi deranjat pentru următoarele 20-30 de minute. Stai într-o poziție confortabilă, fie în poziția lotusului, fie pur și simplu pe un scaun, cu coloana dreaptă dar relaxată. Închide ochii și lasă mâinile să se odihnească natural, în poală sau pe genunchi. Prima fază a meditației vindecătoare este scanarea corpului cu compasiune. Nu este o scanare clinică detașată, ci o explorare plină de dragoste și acceptare a fiecărei părți a corpului tău. Începe cu vârful capului și coboară lent, foarte lent, aducând conștiința ta în fiecare zonă. Când ajungi cu atenția într-o anumită parte a corpului, nu o judecă. Nu spune, această zonă ar trebui să fie mai relaxată sau aici am o problemă. În schimb, adresează-i direct un gând de recunoștință. Mulțumesc pentru serviciul tău credincios. Îți trimit dragoste și vindecare. Acest simplu act de recunoștință și compasiune declanșează procese profunde de vindecare la nivel celular. Cercetările moderne confirmă ceea ce maestrii budiști au știut dintotdeauna. Gândurile de compasiune și iubire modifică chimia corpului, reducând inflamația, întărind sistemul imunitar și promovând regenerarea țesuturilor. Dar știința măsoară doar umbra realității mai profunde pe care o experimentezi în meditație. După ce ai scanat întregul corp cu această atenție plină de grijă, treci la a doua fază, meditația luminii vindecătoare.
Vizualizează o sursă de lumină deasupra capului tău, o lumină albă, aurie, pură, perfectă, care conține esența vindecării absolute. Această lumină nu este doar o fantezie, reprezintă accesarea câmpului cuantum de potențialitate infinită care stă la baza realității. Cu fiecare inspirație, lasă această lumină să curgă în corpul tău prin creștetul capului. Ea curge ca un șuvoi de miere de aur, umplând mai întâi craniul, apoi coborând prin gât, umeri, piept, abdomen, bazin, picioare, până când tot corpul tău devine un vas plin cu această esență luminoasă. Dar nu te opri aici. Lumina este infinită, așa că continuă să o lași să curgă până când începe să se reverse din fiecare por al pielii tale, creând un câmp de lumină în jurul tău. Stai în acest câmp, simțindu-te înconjurat, protejat, hrănit de energia vindecătoare. Acum vine partea secretă a practicii, tehnica pe care puțini o cunosc. Identifică orice boală, durere sau dizarmonie din corpul sau mintea ta. Nu te teme de ea, nu o respinge. În schimb, invit-o în câmpul de conștiință cu blândețe. Unde o simți în corp? Dacă ar avea o formă, cum ar arăta? Dacă ar avea o culoare, care ar fi? Odată ce ai localizat-o și i-ai dat o formă în imaginația ta, începe să o înconjori cu lumina vindecătoare. Nu încerca să o distrugi sau să o elimini forțat. În schimb, lasă lumina să o înmoaie, să o dizolve gradual, precum soarele dizolvă ceața dimineții. Poți chiar să vorbești cu ea. Te văd, te recunosc, te eliberezi cu dragoste. Această abordare poate părea ciudată, dar are o înțelepciune profundă. Multe boli sunt manifestări ale unor emoții nerezolvate, ale unor părți din noi înșine pe care le-am respins sau le-am înfruntat. Când le întâmpinăm cu acceptare și compasiune în loc de rezistență, ele își pierd puterea de a ne face rău și pot fi integrate sau eliberate. Un alt aspect esențial al meditației vindecătoare este meditația asupra impermanenței vindecătoare. Contemplă profund adevărul că totul se schimbă continuu. Celulele tale se înlocuiesc constant. Corpul tău de acum 7 ani pur și simplu nu mai există. Ai un corp complet nou. Dacă totul se schimbă, atunci și boala ta trebuie să se schimbe. Nu este o entitate fixă, ci un proces dinamic. Această înțelegere nu este doar filosofică, ea deschide spațiul pentru vindecare. Când realizezi la nivel profund că nimic nu este permanent, inclusiv suferința ta actuală, ceva se relaxează în tine. Rezistența se dizolvă și în acea relaxare, vindecarea devine posibilă. Maestrii tibetani practică și meditația medicului Buddha, o tehnică puternică de invocare a energiilor vindecătoare. Vizualizează în fața ta figura strălucitoare a medicului Buddha, albastru ca cerul la miezul nopții, emanând raze de lumină vindecătoare din fiecare por. În mâna stângă ține un vas cu nectarul vindecării universale, în dreapta o plantă medicinală. Invocă prezența acestei divinități vindecătoare, care în realitate este manifestarea propriei tale naturi Buddha, a propriei tale capacități înnăscute de autovindecare. Imaginează că medicul Buddha zâmbește și din inima lui începe să emane lumina albastră care te îmbracă complet. Această lumină dizolvă toate bolile, toate blocajele, toate suferințele. Apoi, medicul Buddha se topește în lumină și se contopește cu tine și tu devii medicul Buddha. Simte cum corpul tău se transformă în corp de lumină albastră, străluci cu toate calitățile vindecării, compasiunea infinită, înțelepciunea perfectă, puterea de a transmuta suferința în eliberare. Din inima ta acum radiază lumină către toți cei care suferă. Această practică nu este doar simbolică. Ea reconfigurează rețeaua neurală, activează gene care susțin vindecarea, modifică câmpul bioelectric al corpului și te aliniază cu frecvențele vindecării la nivel quantum. Practică-o zilnic cu credință și deschidere și vei asista la transformări care par miraculoase. Închide meditația revenind ușor la conștiința trupului fizic, mișcând degetele de la mâini și picioare, deschizând ochii încet. Poartă cu tine pe tot parcursul zilei acea lumină interioară, acea conexiune cu sursa vindecării. Ea nu dispare când meditația se termină, doar devine mai subtilă, un fundal constant al existenței tale. Capitolul 3. Tehnica mudra, limbajul sacru al mâinilor vindecătoare. În templele ascunse ale Himalaiei, maestrii budiști au păstrat o cunoaștere extraordinară,
Mâinile noastre nu sunt simple instrumente fizice, ci antene sofisticate capabile să canalizeze și să modeleze energia vitală. Mudra, gesturile sacre ale mâinilor, sunt o știință precisă a vindecării energetice, o limbă tăcută care comunică direct cu forțele subtile ale Universului. Fiecare deget al mâinii corespunde unui element și unui organ specific din corp. Degetul mare reprezintă focul și conectează cu plămânii. Degetul arătător corespunde aerului și intestinului gros. Degetul mijlociu rezonează cu eterul și circulația. Degetul inelar vibrează cu pământul și sistemul digestiv. Degetul mic se asociază cu apa și inima. Când formezi anumite configurații cu degetele, creezi circuite energetice care activează sau reechilibrează fluxurile de prana, forța vitală, prin corp. Nu este superstiție sau simbolism gol. Este o tehnologie exactă a conștiinței și energiei, testată și rafinată de-a lungul a mii de ani. Prima mudra vindecătoare pe care trebuie să o înveți este Prana Mudra, gestul forței vitale. Unește vârfurile degetului mic și degetului inelar cu vârful degetului mare, în timp ce degetul arătător și cel mijlociu rămân drepte și relaxate. Formează această mudra cu ambele mâini și ține-le în poală sau pe genunchi în timpul meditației. Această simplă configurație are efecte profunde, activează energia radială a corpului, întărește sistemul imunitar, îmbunătățește vederea și reduce oboseala cronică. Dar mai presus de toate, te conectează cu rezervoarele profunde de vitalitate care există în interiorul tău, adesea neaccesate și neutilizate. Când practici Prana Mudra, respiră profund și uniform. Cu fiecare inspirație, simte cum energia pământului urcă prin picioare și se acumulează în abdomenul inferior. Cu fiecare expirație, această energie se distribuie uniform prin tot corpul. Practică timp de 15 minute zilnic, mai ales când te simți epuizat sau bolnav. A doua mudra esențială este Shuni Mudra, mudra răbdării și purificării. Atingi vârful degetului mijlociu cu vârful degetului mare, celelalte degete rămânând relaxate. Această mudra este deosebit de puternică pentru purificarea sângelui, stimularea metabolismului și clarificarea minții. Când formezi Shuni Mudra, concentrează-te asupra senzației de la punctul de contact dintre cele două degete. Vei simți o pulsație subtilă, o vibrație fină. Aceasta este energia vitală devenind activă. Respiră în această senzație, lasă-o să crească, să se extindă prin mâini, brațe, în tot corpul. Surya Mudra, mudra soarelui, este extraordinar de eficientă pentru accelerarea metabolismului și eliberarea de greutate în exces. Îndoaie degetul inelar și apasă, baza cu degetul mare, celelalte degete rămânând drepte. Această mudra crește elementul focului în corp, arzând toxinele și reechilibrând sistemul digestiv. Practică Surya Mudra dimineața, pe stomacul gol, timp de 10-15 minute. Vei simți o căldură plăcută răspândindu-se în corp. Nu este o căldură fizică, ci o căldură energetică care dizolvă blocajele și stimulează circulația pranei. Combinată cu postul intermitent, această mudra devine un instrument puternic de detoxifiere și regenerare. Pentru vindecarea durerii și inflamației, există Apana Mudra, mudra energiei descendente. Unește vârfurile degetului mare, mijlociu și inelar, în timp ce degetul arătător și cel mic rămân drepte. Această mudra facilitează eliminarea toxinelor, reglează sistemul excretor și calmează durerea. Dacă suferi de dureri de cap, probleme digestive sau constipație, Apana Mudra practicată timp de 30 de minute zilnic poate produce îmbunătățiri semnificative. Poziționează mâinile în poală și respiră natural, vizualizând cum tot ce este toxic sau stagnant în corpul tău coboară și este eliminat prin rădăcinile tale energetice în pământ. O mudra extrem de puternică, dar mai puțin cunoscută, este Hakini Mudra, mudra minții superioare. Unește vârfurile tuturor degetelor ambelor mâini între ele, formând o cupolă. Această mudra activează comunicarea între emisferele cerebrale, îmbunătățește memoria și concentrarea și este excepțională pentru vindecarea traumelor emoționale. Când te simți copleșit de emoții negative sau de amintiri dureroase, formează Hakini Mudra și adu, ții mâinile la nivelul inimii.
Respiră profund în spațiul dintre palme. Imaginează că fiecare expirație eliberează încărcătura emoțională, lăsând doar lecția și înțelepciunea experienței. Vei simți o claritate crescândă și o pace interioară restaurată. Pentru cei care suferă de anxietate și agitație mentală, Dhyana Mudra, mudra meditației profunde, este un remediu puternic. Așezează mâna dreaptă în mâna stângă, ambele cu palmele în sus, în poală. Vârfurile degetelor mari se ating ușor, formând un triunghi. Aceasta este mudra pe care Buddha o folosea în meditația sa. Dhyana Mudra creează un câmp de liniște în jurul tău. Energia nu mai se scurge prin extremități, ci se acumulează în centrul vital al corpului. Mintea, nemai fiind hrănită de agitația energetică, se liniștește natural. Nu trebuie să lupți cu gândurile, doar ține mudra și respiră și liniștea va veni de la sine. Există și mudra specifice pentru diferite afecțiuni. Vayu Mudra, pentru dureri articulare și reumă, se formează îndoind degetul arătător și apăsându-i baza cu degetul mare. Prithvi Mudra, pentru întărirea oaselor și a țesuturilor, unește vârfurile degetului mare și celui inelar. Varuna Mudra, pentru echilibrarea apei în corp, unește degetul mic cu degetul mare. Secretul eficacității mudra nu stă doar în formarea corectă a gestului, ci în conștiința cu care le practici. Mudra sunt punți între intenție și manifestare. Când formezi o mudra cu înțelegere clară a scopului ei și cu credință în eficacitatea ei, activezi nu doar circuitele energetice fizice, ci și câmpurile morfogenetice ale vindecării. Maestrii avansați combină mudra cu mantra, sunete sacre și cu vizualizare pentru a multiplica efectele. De exemplu, în timp ce ții prana mudra, poți să cânți mental sau vocal mantrul Om Mani Padme Hum, vizualizând lumina albastră pulsând din inimă în tot corpul. Această combinație creează o sinergie puternică care catalizează vindecarea la toate nivelurile ființei. Practică mudra cu regularitate, cu răbdare și cu respect pentru înțelepciunea ancestrală pe care o încorporează. Nu te aștepta la rezultate peste noapte, dar fii deschis la schimbările subtile care încep să apară. Un calm mai profund, o energie mai stabilă, o claritate mentală crescută. Acestea sunt semnele că mudra lucrează, restructurând realitatea ta energetică din interior spre exterior. Capitolul 4. Vizualizarea vindecătoare, puterea imaginației sacre. În tradiția budistă tibetană există o învățătură profundă. Mintea precedă toate fenomenele. Mintea este supremă. Mintea le creează. Această înțelegere nu este o simplă filozofie abstractă, ci o cheie practică către autovindecare. Ceea ce vizualizezi cu claritate și simți cu intensitate în mintea ta, începe să se manifeste în corpul tău și în realitatea ta. Vizualizarea vindecătoare nu este fantezie sau gândire pozitivă superficială. Este o tehnologie spirituală precisă care angajează sistemul nervos, sistemul endocrin și chiar expresia genetică într-un proces coordonat de transformare. Când vizualizezi corect, nu doar îți imaginezi vindecarea, o activezi la nivel celular. Știința modernă confirmă acest adevăr antic. Studiile de neuroplasticitate arată că creierul nu face diferența între o experiență fizică intensă și o vizualizare profundă. Atleții de performanță folosesc această cunoaștere pentru a-și îmbunătăți rezultatele. Pacienții cu cancer care practică vizualizarea vindecătoare experimentează răspunsuri imunitare îmbunătățite semnificativ. Nu este magie, este știința conștiinței aplicate. Prima tehnică de vizualizare vindecătoare este metoda luminii curative. Găsește o poziție confortabilă și închide ochii. Respiră profund de câteva ori până când mintea începe să se liniștească. Acum, imaginează că deasupra capului tău plutește o sferă de lumină, nu o lumină obișnuită, ci esența purificată a vindecării înseși, concentrată într-o formă strălucitoare. Această sferă poate fi albă, aurie, albastră sau de orice culoare care rezonează cu tine ca reprezentând sănătatea perfectă. Important este să o simți ca fiind reală, prezentă, pulsând cu potențial vindecător. Respiră în conștientizarea acestei sfere. Cu fiecare inspirație, ea devine mai strălucitoare, mai densă, mai puternică. Acum, lasă sfera să coboare ușor și să pătrundă în corpul tău prin creștetul capului. Pe măsură ce coboară prin tine, ea scanează fiecare celulă, fiecare țesut, fiecare organ.
Oriunde întâlnește boală, durere sau dizarmonie, lumina se intensifică, dizolvând blocajul, restaurând echilibrul, reinsuflând viață. Dacă ai o afecțiune specifică, să zicem o inflamație în articulație sau o tumoare, vizualizează cu detalii precise cum lumina pătrunde în zona afectată. Vezi cum celulele bolnave se iluminează și se transformă, revenind la starea lor sănătoasă naturală. Nu te grăbi. Permite luminii să lucreze metodic, complet. Maestrii tibetani predau o tehnică avansată numită vizualizarea divinității interioare. În această practică, te vizualizezi nu ca ființa limitată, bolnavă sau fragilă pe care crezi că ești, ci ca o divinitate perfectă, strălucitoare, complet sănătoasă, manifestarea completă a potențialului tău cel mai înalt. Imaginează că corpul tău devine translucid, făcut din lumină pură. În locul oaselor, ai canale de lumină cristalină. În loc de organe materiale, ai centre de energie pulsând în armonie perfectă. Inima ta nu este o pompă de mușchi, ci un lotus strălucitor din care radiază dragoste și viață către întreg universul. Această vizualizare nu este autoamăgire, este amintirea adevăratei tale naturi. La nivel cuantum, corpul tău este într-adevăr în cea mai mare parte spațiu gol, energie organizată în modele. Când te vizualizezi ca lumină pură și perfectă, aliniezi conștiința ta cu această realitate mai profundă, permițând astfel reorganizarea structurilor fizice în direcția sănătății. O altă tehnică puternică este vizualizarea regenerării celulare. Această practică necesită o înțelegere de bază a biologiei, dar nu trebuie să fii expert. Imaginează că poți vedea celulele corpului tău, miliarde de entități microscopice, fiecare o lume în sine, lucrând neobosit pentru bunăstarea ta. Vezi cum celulele tale strălucesc cu viață și sănătate. Observă cum se divid și se înmulțesc, creând țezuturi noi, sănătoase. Oriunde există celule deteriorate sau bolnave, vizualizează, le fiind înconjurate de o lumină albastră strălucitoare, care le programează să revină la funcționarea optimă sau să fie eliminate și înlocuite blând. Focalizează-te pe sistemul tău imunitar. Vezi armatele de celule albe, războinicii tăi interiori, patrulând prin sânge, vigilente, puternice, inteligente. Când detectează un intrus sau o celulă defectă, acționează imediat, eficient, fără efort. Corpul tău este un ecosistem complex, perfect capabil să se vindece dacă îi se oferă sprijinul conștiinței tale. Pentru afecțiuni specifice, creează vizualizări personalizate. Dacă ai probleme cu inima, imaginează inima ta ca pe un soare roșu-auriu, pulsând constant, regulat, puternic. Vezi cum fiecare bătaie trimite valuri de sânge vital și plin de oxigen în tot corpul. Simte forța și reziliența ei. Dacă suferi de probleme digestive, vizualizează sistemul digestiv ca pe o râu care curge lin și eficient, transformând hrana în energie pură, absorbind nutrienții esențiali, eliminând deșeurile cu ușurință. Vezi fiecare organ digestiv strălucind cu sănătate, lucrând în armonie perfectă cu celelalte. Pentru durere cronică, există vizualizarea transformării. În loc să încerci să faci durerea să dispară prin forță de voință, ceea ce de obicei o intensifică, schimbi relația ta cu ea. Imaginează durerea ca având o formă, o culoare, o textură. Poate e un nod strâns, roșu și pulsant. Poate e o gheață, rece și albastră. Acum, în loc să lupți cu ea, trimite-i dragoste. Înconjoară-o cu lumină caldă, aurie, plină de compasiune. Vezi cum această lumină o înmoaie gradual. Nodul se dezleagă, gheața se topește. Nu forțezi nimic, doar oferi o alternativă la tensiune și corpul tău răspunde relaxându-se. Maestrii avansați practică vizualizarea cauzalității invers. În această tehnică profundă, nu vizualizezi procesul vindecării, ci rezultatul final ca și cum ar fi deja atins. Te vezi pe tine complet sănătos, vibrant, plin de energie. Nu în viitor, acum, în acest moment prezent. Simți în corp cum este să fii complet vindecat, cum te miști cu ușurință, cum respiră profund și liber, cum arde focul metabolismului tău, transformând hrana în energie pură, cum gândești cu claritate cristalină. Experierea completă, senzorială a sănătății perfecte, trăită
ca și cum ar fi deja realitate. Această practică pare contradictorie. Cum poți simți ca fiind adevărat ceva ce nu este încă? Dar aici stă secretul. La nivel cuantum, viitorul nu este fix. Multiple posibilități există simultan în superpoziție. Prin actul observării conștiente, în acest caz, vizualizarea intensă, colapsi funcția de undă în direcția realității pe care o observi. Limbajul sună tehnic, dar experiența este simplă. Ceea ce ții ferm în conștiința ta cu convingere și simțire devine real. Nu imediat, nu magic, dar inevitabil, pe măsură ce corpul și realitatea se realiniază cu viziunea ta. Un element crucial în vizualizarea vindecătoare este emoția. Vizualizările fără încărcătură emoțională sunt ca semințele pe pământ steril, au potențial, dar nu au hrană pentru ancolți. Trebuie să simți vindecarea în fibrele ființei tale. Bucuria de a fi sănătos, gratitudinea pentru corpul tău minunat, pacea de a fi în echilibru. Când vizualizezi, nu fii un observator detașat. Fii participant complet. Trăiește vindecarea cu fiecare celulă. Lasă-te copleșit de uimirea față de inteligența corpului tău. Simte dragostea pentru această formă fizică care te servește atât de credincios. Această implicare emoțională nu este dramatizare, este combustibilul care transformă vizualizarea în manifestare. Practică vizualizarea vindecătoare zilnic, preferabil la aceleași ore, creând un ritual. Creierul iubește rutina și va începe să anticipeze și să se pregătească pentru practică. Dimineața, după trezire, când mintea este încă limpede și receptivă. Seara, înainte de culcare, când ușa către subconștient se deschide în somn. Nu descuraja dacă la început pare dificil sau dacă mintea rătăcește. Vizualizarea este o abilitate care se dezvoltă cu practica. Începe cu sesiuni scurte de 5-10 minute și crește gradual. Folosește toate simțurile în vizualizare, nu doar vederea, ci și auzul, mirosul, gustul, atingerea. Cu cât este mai vie și mai completă, cu atât este mai puternică. Capitolul 5. Sunetele vindecătoare. Vibrația sacră a transformării. În tradiția budistă, sunetul nu este doar un fenomen fizic, este puterea primordială a creației înseși. În început a fost cuvântul, nu este doar o metaforă poetică, ci o realitate științică profundă. Universul însuși este o simfonie de vibrații și corpul uman este un instrument perfect acordat pentru a rezona cu frecvențele vindecătoare ale existenței. Maestrii budiști au descoperit că anumite sunete, rostite sau cântate într-un anumit mod, au capacitatea de a restaura armonia în corpul și mintea umană. Aceste sunete sacre, numite mantra, nu sunt simple cuvinte, sunt formule vibratoare precise care interacționează direct cu structura energetică a ființei noastre. Să înțelegem mai întâi mecanica sunetului vindecător. Fiecare organ, fiecare țesut, fiecare celulă din corpul tău vibrează la o anumită frecvență. Când un organ este sănătos, vibrația lui este clară, armonioasă. Când este bolnav, vibrația devine distorsionată, dezacordată. Sunetele vindecătoare funcționează prin principiul rezonanței, readucând organele și sistemele dezacordate la frecvența lor naturală, sănătoasă. Primul și cel mai puternic sunet vindecător este Om sau Aum. Acest sunet nu a fost inventat de om, a fost descoperit. Maestrii în meditație profundă au auzit această vibrație ca sunetul fundamental al universului însuși, pulsația cosmică din care toate celelalte emergă și în care toate se întorc. Când cânți Om corect, nu este un simplu exercițiu vocal. Închi ochii și respiră profund. Din adâncul abdomenului, nu din gât, începe să produci sunetul A, simțind vibrația în piept și abdomen. Treci gradat în U, simțind cum vibrația se ridică în gât și cap. Încheie cu buzele închise, vibrația rezonând în creștetul capului. Un singur om cântat cu deplină conștiință și corect poate reseta întregul sistem nervos, calmând mintea agitată și aducând corpul într-o stare de coerență. Practica de a cânta 108 omuri în fiecare zi, numărul sacru în budism, creează o schimbare profundă în câmpul tău energetic, eliminând blocajele și restaurând fluxul natural al pranei. Al doilea sunet esențial este AHA, sunetul eliberării și purificării. Stând confortabil, inspiră profund și pe expirație eliberează un
triple A, H, lung și sonor, ca și cum ai ofta eliberând toate tensiunile și toxinele din corp. Simte cum sunetul curge ca o undă de la cap până la picioare, spălând totul în calea sa. Practică sunetul AHA când te simți copleșit, când emoțiile negative te apasă, când corpul simte greu. Cu fiecare expirație sonoră, vizualizează cum energia stagnantă, durerea, teama, furia, tot ce nu ți servește este expulzată din sistemul tău. După 7-9 repetări, vei simți o ușurare palpabilă. Maestrii tibetani practică cele 6 sunete vindecătoare, fiecare corespunzând unui organ specific și elementului său asociat. Primul este sunetul ficatului, Sha, un șuierat blând ca vântul prin frunze. Stând cu ochii închiși, localizează ficatul în partea dreaptă a abdomenului. Pe expirație, produce sunetul SHHH, vizualizând cum toxicitatea și furia acumulată, emoția asociată cu ficatul, se scurg afară și ficatul devine verde strălucitor, proaspăt, regenerat. Al doilea sunet este pentru inimă, H, ca un oftat de mulțumire. Inima stochează nu doar sânge, ci și tristețe, durere emoțională. Când cânți triple acela cu mâinile pe inimă, simți cum aceste emoții grele se topesc și inima se umple cu lumină roșie-aurie, pulsând cu bucurie și dragoste. Pentru plămâni, sunetul este SSSSSSS, ca șarpele sau vântul printr-o crăpătură. Plămânii stochează durerea și melancolia. Inspiră adânc, umflând complet plămânii, apoi pe expirație lentă produce SSSSSS, vizualizând plămânii devenind albi și strălucitori, eliberați de toate încărcăturile, capabili să respire viața în plenitudinea ei. Rinichii răspund la sunetul Wu-U, un sunet profund din abdomenul inferior. Rinichii poartă frica în tradiția chineză și budistă. Când cânți Wu cu atenția în zona rinichilor, partea inferioară a spatelui, simți cum frica se dizolvă și rinichii devin albastru, întunecat, puternici ca oceanul adânc, sursa vitală a esenței tale. Pentru splină și stomac, sunetul este Wu, un sunet de uimire blândă. Splina stochează îngrijorarea și gândirea obsesivă. Cântând Wu cu atenția în centrul corpului, eliberezi tendința de a te îngrijora și splina devine galbenă ca aurul, luminoasă, transformând hrana în energie vitală curată. Ultimul sunet din serie este Hie, pentru triple încălzitor, sistemul care reglează temperatura și energia în cele 3 regiuni ale corpului. Acest sunet echilibrează întreaga ta ființă, integrând efectele celorlalte 5 sunete. Practica completă e aproximativ 10-15 minute și poate fi făcută zilnic, mai ales seara, pentru a elibera stresul acumulat în organe pe parcursul zilei. Efectele cumulative sunt extraordinare. Organe mai sănătoase, emoții mai echilibrate, o senzație generală de armonie interioară. Există și mantrul Om Mani Padme Hum, jurnalul compasiunii, una dintre cele mai puternice formule sonore din budismul tibetan. Fiecare silabă are o funcție de vindecare specifică. Om purifică orgoliul și conectează cu înțelepciunea corporală. Ma purifică gelozia și conectează cu răbdarea. Mi purifică dorința și conectează cu disciplina. Pad purifică ignoranța și conectează cu înțelepciunea. Me purifică lăcomia și conectează cu generozitatea. Hum purifică ura și conectează cu realizarea. Când cânți acest mantru, fie cu voce tare, fie mental, nu repeți doar sunete. Activezi un cod vibrațional care restructurează câmpul tău energetic, dizolvând blocajele emoționale și mentale care stau la baza multor boli fizice. Maestrii recomandă să cânți acest mantru de 108 ori zilnic, folosind un mala și rag de rugăciune pentru a număra. O tehnică avansată este cântarea armonicelor, capacitatea de a produce mai multe tonuri simultan prin modelarea cavității orale. Monahii tibetani sunt faimoși pentru această practică, producând sunete profunde, aproape supranaturale, care par să vibreze în oasele ascultătorilor. Nu este nevoie să atingi acest nivel de măiestrie pentru a beneficia de principiu. Experimentează cu producerea unui ton constant și jos, apoi modifică forma buzelor și limbii pentru a evidenția diferite armonice. Vei simți cum diferite părți ale capului și corpului
încep să vibreze. Această vibrație internă este profund vindecătoare, masând organele de la interior, stimulând circulația lichidului cerebrospinal și inducând stări profunde de relaxare. Un secret puțin cunoscut. Sunetul își maximizează puterea vindecătoare când este combinat cu respirația, vizualizarea și intenția. Nu cânta mecanic, ci cu deplină prezență și scop clar. Înainte de a începe, formulează clar intenția. Cânt acest sunet pentru vindecarea inimii mele sau pentru eliberarea de anxietate sau orice altceva este nevoie. În timpul cântării, vizualizează cum sunetul devine vizibil, poate ca unde de lumină colorată care radiază din tine, umplând corpul, apoi camera, apoi întreaga existență. Simte cum fiecare celulă a corpului tău dansează în rezonanță cu sunetul. Nu doar creierul și urechile tale aud, fiecare moleculă devine instrument, vibrând în simfonia vindecării. Sunetul are și o dimensiune colectivă. Când un grup cântă împreună, puterea se multiplică exponențial, nu doar aditiv. Dacă ai oportunitatea să participi la cântări de grup sau la sesiuni de kirtan, cântare devoțională, profită de ele. Câmpul energetic creat de vocile unite în armonie este extraordinar de puternic pentru vindecare. Dar nu subestima puterea practicii solitare. În liniștea camerei tale, sunetul tău devine intimă conversație între tine și universul din interiorul tău. Aici, în sanctuarul tăcerii întrerupte doar de vibrația sacră, se întâmplă vindecări miraculoase, transformări pe care nicio tehnologie externă nu le poate atinge. Ascultarea conștientă a sunetelor vindecătoare este la fel de puternică ca producerea lor. Există înregistrări cu cântări tibetane, cu cupe tibetane, cu frecvențe specifice, 432 Hz, 528 Hz, create pentru vindecare. Când asculți, nu asculta pasiv ca muzică de fundal. Ascultă activ, cu tot corpul, lăsând vibrațiile să te pătrundă și să te reorganizeze la nivel celular. Capitolul 6. Alimentația conștientă, alchimia nutriției spirituale. În învățăturile budiste, mâncarea nu este doar combustibil pentru corp, este medicină sacră, oportunitate de meditație și act de conexiune cu întreaga rețea a vieții. Fiecare masă este o ceremonie, fiecare înghițitură un moment de trezire. Când transformi relația ta cu hrana, transformi relația ta cu existența însăși. Buddha a vorbit despre calea de mijloc, evitarea extremelor. Acest principiu se aplică perfect alimentației. Nu asceza severă care slăbește corpul, dar nici indulgența nesăbuită care îl îmbolnăvește, ci o cale echilibrată, unde mâncarea este primită cu gratitudine, consumată cu conștiință și transformată în energie vitală. Primul principiu al alimentației vindecătoare este conștientizarea. Trăim într-o cultură a mâncatului distrat, în fața ecranelor, în grabă, fără atenție. Acest mod de a mânca perturbă complet procesul digestiv și ne deconectează de semnalele naturale ale corpului. Începe prin a crea un ritual în jurul mesei. Înainte de a începe să mănânci, ia un moment să privești hrana. Nu doar să o vezi, ci să o contempli cu adevărat. Dacă este un fruct, consideră minunea sa, cum a crescut dintr-o sămânță minusculă, hrănit de soare și pământ și apă, devenind această manifestare perfectă de culoare și formă și nutriție. Simte gratitudinea pentru toate forțele care au conspirat pentru a aduce această hrană în farfuria ta. Maestrii Zen practică o meditație înainte de masă, numită Cele 5 contemplări. Această hrană este darul întregului univers, pământ, cer, nenumărate ființe și multă muncă asiduă. Pot să primesc această hrană care este rezultatul muncii altora. Primesc această hrană, conștient de imperfeți. Iunile mele. Esențial pentru acceptarea acestei oferte este practica minții care se eliberează de lăcomie, furie și iluzie. Voi mânca pentru a contracara slăbiciunea corpului și pentru a susține viața. Accept această hrană pentru a realiza calea iluminării. Aceste contemplări nu sunt doar cuvinte frumoase, ele schimbă fundamental starea ta interioară când mănânci. Mănânci nu din obișnuință sau plăcere senzorială sau jenă emoțională, ci din înțelegere clară a scopului și gratitudine autentică. Această atitudine transformă digestia la nivel chimic, promovând asimilarea optimă a nutrienților. Al doilea principiu este lentoarea. Mestecă fiecare înghițitură complet, minimum 20-30 de ori înainte de a înghiți.
Poate părea exagerat, dar este esențial. Digestia începe în gură cu saliva, care conține enzime care descompun hrana. Când mănânci repede și înghiți bucăți mari, stomacul și intestinele trebuie să muncească mult mai greu, creând stres digestiv care duce la inflamație și boală. Mănâncă în tăcere, cel puțin la început. Tăcerea permite conștientizarea deplină a experienței mâncatului, textura, aroma, gustul, temperatura. Fiecare simț devine acut, fiecare nuanță de gust se revelează. Vei descoperi că hrana simplă, când este mâncată conștient, are o bogăție de savoare pe care nu ai observat-o niciodată în distracția mâncatului obișnuit. Al treilea principiu este moderația. Buddha a învățat că trebuie să ne ridicăm de la masă când stomacul este plin, doar în proporție de 80%. Această practică, cunoscută în tradițiile japoneze ca Hara-Haki-Bu, este unul dintre secretele longevității și sănătății. Când mănânci până la sațietate completă, supra-soliciți sistemul digestiv și creezi stagnare energetică. Dar cum știi când ai ajuns la 80%? Aici intervine conștientizarea. Când mănânci lent și atent, corpul tău îți trimite semnale clare mult înainte de sațietatea completă. Un sentiment de satisfacție subtilă, nu de plinătate apăsătoare. Învață să recunoști și să onorezi aceste semnale, chiar dacă mai este hrană în farfurie. Privitor la ce să mănânci, tradițiile budiste oferă înțelepciune profundă. Principiul ahimsa, non-violența, sugerează o dietă predominant vegetariană. Dar dincolo de considerațiile etice, există aspecte practice de sănătate. Alimentele vegetale au o vibrație energetică mai înaltă, sunt mai ușor de digerat și nu poartă energia suferinței și fricii care impregnează carnea animalelor ucise. Dacă alegi să incluzi produse animale, fă-o cu conștiință deplină și gratitudine pentru sacrificiul făcut. Alege surse etice și consumă cu moderație. Dar pentru o vindecare optimă, o dietă bazată în mare parte pe plante întregi, legume, fructe, cereale integrale, leguminoase, nuci și semințe, este ideală. Fiecare culoare în alimentele vegetale corespunde unor fitonutrienți specifici cu proprietăți vindecătoare. Verde pentru detoxifiere și regenerare, roșu pentru inimă și circulație, portocaliu pentru imunitate și viziune, galben pentru digestie și metabolism, albastru-violet pentru creier și sistem nervos, alb pentru oase și sistem limfatic. Creează farfurii curcubeu, diverse în culoare și textură, nu doar pentru estetică, ci pentru spectrul complet de nutrienți pe care corpul tău îl necesită. Și gătește cu iubire, da, energia cu care pregătești hrana se transmite în ea. Studiile asupra intenției și apei ne arată că conștiința afectează materia. Când gătești cu gânduri de dragoste și vindecare, hrana devine medicină autentică. Există și postul conștient, o practică puternică de vindecare. Nu postul ca pedeapsă sau purificare rigidă, ci ca oportunitate de a da sistemului digestiv o pauză, permițând corpului să și redirecționeze energia de la digestie la reparare și regenerare. Un post intermitent simplu, de exemplu, mâncând doar într-o fereastră de 8 ore zilnic, poate avea efecte profunde asupra longevității și sănătății. În timpul postului, corpul intră în autofagie, procesul de automâncare prin care celulele deteriorate sau disfuncționale sunt descompuse și reciclate. Este ca o curățenie de primăvară la nivel celular. Postul stimulează și producția de celule stem, accelerând regenerarea țesuturilor. Nu este lipsă, este reînnoire. Dar postul trebuie făcut cu înțelepciune. Ascultă corpul tău. Dacă ai condiții medicale specifice, consultă un profesionist. Începe ușor, poate cu o seară pe săptămână fără cină, extinzând gradual. Și când postești, nu doar abține-te de la hrană, folosește timpul pentru meditație, contemplare, pentru a hrăni spiritul în timp ce dai corpului o pauză. Hidratarea este la fel de crucială ca hrana. Corpul tău este aproximativ 60-70% apă. Fiecare celulă, fiecare proces biologic depinde de hidratare adecvată. Dar nu toată apa este egală. Apa filtră simplă este bună. Apa alcalină poate fi benefică. Dar cel mai puternic este să îți creezi apă sacră. Umple un recipient de sticlă cu apă filtră. Gine-l în mâini și roagă-te sau meditează asupra lui, încărcându-l cu intenția de vindecare,
cu vibrația dragostei și sănătății. Poți scrie cuvinte pozitive pe recipient: dragoste, sănătate, pace, și structura moleculară a apei va răspunde acestor vibrații. Când bei această apă, bei nu doar hădoio, ci intenție cristalizată, medicină vibratoare. Alege și plante și condimente cu proprietăți medicinale: turmericul pentru inflamație, ghimbirul pentru digestie și circulație, usturoiul pentru imunitate, scorțișoara pentru zahărul din sânge, mentol pentru respirație și claritate mentală. Aceste superalimente nu sunt doar delicioase, sunt farmacie naturală, concentrație de compuși vindecători care au fost folosiți mileniar. Dar cel mai important aspect al alimentației vindecătoare nu este ce mănânci, ci cum mănânci. Poți consuma cea mai pură, mai organică dietă și totuși să rămâi nesănătos dacă o faci cu stres, cu grăbire, cu vinovăție sau frică. În schimb, chiar și o masă simplă, când este primită cu dragoste, recunoștință și conștiință deplină, devine sacrament, transformând nu doar corpul, ci și sufletul. Fă din fiecare masă o meditație. Nu o corvoadă sau o rutină, ci o oportunitate de a te conecta cu minunea vieții, cu interconectarea tuturor lucrurilor. În fiecare fruct este lumina soarelui. În fiecare sămânță este înțelepciunea eternă. În fiecare înghițitură de apă este oceanul cosmic. Când vezi aceasta, când o simți cu adevărat, mâncarea devine mai mult decât nutriție, devine comuniune cu universul însuși. Capitolul 7. Mișcarea medicinală, dansul energiei vitale. În tradiția budistă, corpul nu este o închisoare a spiritului, ci un templu sacru care trebuie onorat și îngrijit. Mișcarea nu este doar pentru fitness sau estetică, este o formă de meditație în acțiune, o cale de a armoniza corpul, mintea și spiritul într-o unitate fluidă. Când te miști cu conștiință, fiecare gest devine ritual, fiecare respirație devine rugăciune. Maestrii budiști au observat de milenii că energia vitală, numită ki sau prana, trebuie să curgă liber prin corp pentru a menține sănătatea. Când există blocaje, cauzate de tensiune emoțională, traume fizice, gânduri negative sau stil de viață sedentar, boala apare. Mișcarea conștientă dizolvă aceste blocaje, restaurând fluxul natural al forței vitale. Prima practică de mișcare vindecătoare este plimbarea meditativă. Nu este o plimbare obișnuită, unde mintea rătăcește în timp ce picioarele se mișcă mecanic. Este o practică profundă de conectare cu fiecare pas, transformând mersul într-un act sacru de trezire. Găsește un spațiu liniștit, unde poți merge neîntrerupt pentru cel puțin 10-15 pași. Poate fie o cameră, fie o ale în grădină, fie o potecă în natură. Stai nemișcat pentru un moment, conștientizând greutatea corpului tău, contactul picioarelor cu pământul. Respiră adânc de 3 ori. Acum începe să mergi foarte lent. Când ridici piciorul, fii complet conștient de procesul, cum greutatea se transferă, cum mușchii se contractă, cum piciorul se ridică, se mișcă înainte, coboară. Simte exact momentul când călcâiul atinge pământul, când talpa se rostogolește de la călcâi la vârf. Nimic nu este automat. Totul este experimentat cu deplină atenție. Inițial, mintea va protesta, va spune că este plictisitor, irelevant, o pierdere de timp. Lasă aceste gânduri să treacă ca norii pe cer și revină la senzația pașilor. Gradual, ceva extraordinar se întâmplă. Agitația minții se liniștește. O pace profundă începe să se aștearnă. Te simți ancorat, prezent, conectat cu pământul într-un mod pe care mersul obișnuit nu-l oferă niciodată. Practica plimbării meditative nu este doar mentală, are efecte fizice profunde, îmbunătățește echilibrul, fortifică mușchii stabilizatori, stimulează circulația în picioare și membre inferioare. Dar mai presus de toate, activează meridioanele energetice care încep în tălpi, conectând picioarele cu fiecare organ din corp. A doua practică esențială este Qigong sau Qigong, arta de a cultiva energia vitală prin mișcare lentă, conștientă, combinată cu respirație și vizualizare. Există numeroase forme de Qigong, dar vom explora câteva exerciții fundamentale accesibile oricui. Ridicarea cerului este un exercițiu de bază, dar profund. Stai cu picioarele la distanța umerilor, genunchii ușor îndoiți.
coloana dreaptă dar relaxată. Imaginează o sferă de energie între mâinile tale la nivelul abdomenului inferior. Pe inspirație, ridică mâinile lent în față și deasupra capului, ca și cum ai susține cerul, privirea urmând mâinile. Pe expirație, coboară mâinile pe laterale, ca și cum ai aduce binecuvântarea cerului jos în corp. Repetă această mișcare simplă pentru 9 sau 18 sau 36 de ori. Pare banal, dar dacă o faci cu conștiință deplină, vizualizând cum energia cosmică curge prin tine, vei simți un val de căldură și vitalitate umplându-ți corpul. Masajul organelor interne, prin Qigong, este deosebit de vindecător. Stai confortabil și plasează mâinile peste ficatul tău, partea dreaptă a abdomenului, sub coastele inferioare. Imaginează că mâinile tale emit lumină caldă, vindecătoare. Respiră adânc în zona ficatului, simțind cum cu fiecare inspirație aduce energie proaspătă și cu fiecare expirație eliberezi toxicitate și emoții stagnante. Mișcă mâinile către inimă, apoi plămâni, apoi splină și stomac, apoi rinichi, apoi intestine, dedicând câteva minute fiecărui organ. Nu este doar un exercițiu de imaginație. Căldura mâinilor tale, combinată cu intenția conștientă, produce efecte măsurabile, crește circulația sanguină în zonă, stimulează activitatea celulară, reduce inflamația. Yoga este o altă formă profundă de mișcare vindecătoare, perfect aliniată cu principiile budiste. Nu vorbim despre yoga ca sport competitiv sau gimnastică flexibilă, ci despre yoga ca meditație în mișcare, fiecare asana, postură, fiind o oportunitate de a explora limitele și posibilitățile corpului cu respect și curiozitate. Salutarea soarelui este o secvență dinamică care energizează întregul corp, dar chiar și o singură postură, ținută cu conștiință deplină, poate fi profund transformatoare. Postura copilului, genunchii îndoiți, fesele pe călcâie, fruntea pe podea, brațele întinse înainte sau pe lângă corp, este incredibil de terapeutică pentru sistemul nervos, inducând un răspuns profund de relaxare. Postura cadavrului, Savasana, întins pe spate, complet relaxat, pare simplă, dar este poate cea mai dificilă și mai importantă. Aici înveți să te predai complet, să eliberezi tot controlul, să lași corpul să se topească în pământ. În această predare se află o vindecare profundă, sistemul nervos parasimpatic se activează, procesele de reparare și regenerare sunt maxime. Dar și dincolo de practici formale, viața zilnică oferă nenumărate oportunități pentru mișcare conștientă. Când te ridici dintr-un scaun, fii conștient de procesul complet. Când urci scările, simte puterea picioarelor tale. Când întinzi mâna pentru a ridica un obiect, observă coordonarea miraculoasă dintre ochi, creier, mușchi. Transformă sarcinile casnice în meditație. Când speli vasele, simte temperatura apei, textura detergentului, mișcarea mâinilor. Când mături, observă ritmul respirației sincronizat cu mișcarea. Nu mai există sarcini plictisitoare, doar oportunități de a fi complet prezent, complet viu. Dansul liber este o altă formă puternică de vindecare prin mișcare. Închide uși în camera ta, pune muzică care te mișcă, nu muzică intelectuală, ci ceva care vorbește direct corpului tău și lasă corpul să se miște cum vrea. Nu coregrafie, nu pași corecți, ci mișcare autentică, neîngrădită. Permiteți-ți să fiți ridicol, să vă scuturați, să săriți, să vă contorsionați. Corpul tău conține tensiuni emoționale înghețate în mușchi și țesuturi. Mișcarea liberă și zgomotoasă este o metodă puternică de a elibera această energie stagnantă. Vei fi uimit de ce iese din tine. Poate râs, poate lacrimi, poate sunete primare. Toate sunt vindecătoare, toate sunt necesare. Pentru cei cu mobilitate limitată, chiar și mișcări minime pot fi profund benefice. Rotirea gleznelor și încheieturilor mâinilor, rotirea gâtului, ridicarea umerilor și relaxarea lor. Fiecare mișcare, oricât de mică, menține fluiditatea articulațiilor și circulația energiei. Zâmbetul interior este o tehnică taoistă adoptată în practici budiste. Nu este mișcare externă, ci internă. Stai liniștit și imaginează un zâmbet blând formându-se pe buzele tale. Nu un zâmbet forțat, ci unul care vine din o pace interioară profundă.
Lasă acest zâmbet să se reverse în interior. Simte cum zâmbetul coboară în gât, în piept, îmbrățișând inima ta cu căldură. Zâmbește ficatului tău, mulțumindu-i pentru munca sa neobosită de detoxifiere. Zâmbește plămânilor, rinichilor, stomacului, intestinelor. Fiecare organ primește recunoștința și dragostea ta. Această simplă practică are efecte profunde asupra sistemului endocrin și imunitar. Respirația conștientă în mișcare multiplică beneficiile. În orice exercițiu fizic, sincronizează-ți mișcarea cu respirația. De obicei, expiri în efort și inspiri în relaxare, dar experimentează și inversul. Observă cum diferite modele de respirație schimbă experiența exercițiului. Nu există reguli fixe, doar explorare și descoperire. Natura oferă cel mai perfect studio pentru mișcare vindecătoare. O plimbare prin pădure nu este doar exercițiu, este baie de pădure, o practică japoneză numită Shinrin-yoku, dovedită științific că reduce cortizolul, îmbunătățește funcția imunitară și induce stări profunde de bine. Fitoncidele eliberate de copaci au proprietăți antimicrobiene și antistres direct când le inhalăm. Când te miști în natură, nu te grăbi către o destinație. Explorează cu curiozitate, atinge scoarța unui copac, ascultă cântecul păsărilor, simte vântul pe piele. Lasă natura să te învețe înțelepciunea sa, flexibilitatea bambusului, rezistența pinului, adaptabilitatea apei. Corpul tău învață prin mimesis, prin rezonanță cu aceste calități. Și nu uita, odihna este la fel de importantă ca mișcarea. Corpul se vindecă în repaus, mai ales în somn. Mișcarea fără odihnă adecvată duce la epuizare. Caută echilibrul, alternarea dintre activitate și pasivitate, tensiune și relaxare. Acest ritm natural este esența vieții înseși, pulsul universului manifestat în corpul tău. Capitolul 8. Purificarea profundă, transformarea prin eliberare. Ultimul pilon al autovindecării în tradiția budistă este purificarea, nu doar fizică, ci la toate nivelurile ființei. Corpul acumulează toxine, mintea acumulează gânduri negative, inima acumulează emoții nerezolvate, spiritul acumulează karma. Purificarea autentică înseamnă eliberarea de toate aceste straturi de impuritate, dezvăluind natura strălucitoare, perfectă care a fost întotdeauna acolo, sub acumulări. Începem cu purificarea fizică, pentru că este cea mai tangibilă. Corpul tău este asaltat zilnic de toxine, din aer, apă, hrană, produse pe care le folosim. Ficatul, rinichii, plămânii, pielea lucrează neobosit pentru a elimina aceste substanțe dăunătoare. Dar când încărcătura toxică depășește capacitatea naturală de detoxifiere a corpului, toxinele se acumulează în țesuturi, creând inflamație, boală și îmbătrânire prematură. Prima metodă de purificare fizică este curățarea intestinală. Intestinele sunt rădăcina sănătății în medicina tradițională asiatică. Când colonul este supraîncărcat cu materie fecală impactată și toxine, tot corpul suferă. Energia stagneză, mintea devine ceața, emoțiile instabile. Practică o curățire blândă regulată prin creșterea fibrelor în dietă, legume cu frunze verzi, cereale integrale, semințe de in și chia care acționează ca mături naturale pentru intestine, hidratare abundentă, minimum 2-3 litri de apă purată zilnic, menține materialul intestinal moale și în mișcare. O tehnică ancestrală puternică este Shank Prakshalana, spălarea completă a tractului digestiv cu apă sărată. Nu este pentru începători și necesită pregătire și ghidare adecvată. Dar pentru cei care o practică corect, efectele sunt extraordinare: claritate mentală crescută, energie revitalizată, funcție digestivă restaurată. Mai accesibil este postul cu sucuri verzi pentru 1-3 zile. Sucuri proaspete din țelină, castravete, spanac, pătrunjel, ghimbir și lămâie oferă nutriție concentrată în timp ce dau sistemului digestiv o pauză necesară. Fără fibre solide de digerat, energia corporală se redirecționează către vindecare și detoxifiere. Dar atenție! Detoxifierea prea rapidă poate fi copleșitoare pentru sistem. Când toxinele înghețate în țesuturi sunt eliberate brusc în fluxul sanguin, poți experimenta ceea ce se numește criză de vindecare, dureri de cap, oboseală, erupții cutanate, stări emoționale intense. Nu este semn că ceva e greșit,
Dimpotrivă, este semn că procesul funcționează, dar trebuie gestionat cu înțelepciune. De aceea, detoxifierea blândă și constantă este preferabilă exploziilor intense. Integrează zilnic alimente detoxifiante, lămâie în apă caldă dimineața, ceai verde sau de păpădie, crucifere ca brocoli și cale, turmeric, usturoi. Aceste alimente sprijină căile naturale de detoxifiere ale corpului fără a-l supra-solicita. Pielea, cel mai mare organ al corpului, este o cale majoră de eliminare. Baie de detoxifiere, cu sare Epsom sulfat de magneziu, deschide porii și permite eliminarea toxinelor prin transpirație. Adaugă câteva cești de sare Epsom într-o cadă cu apă caldă nu fierbinte și stai imbibat pentru 20-30 de minute. Poți adăuga și uleiuri esențiale pentru efecte adăugate, lavandă pentru relaxare, eucalipt pentru sistem respirator, mentă pentru energie, hidratează, te abundant înainte și după baie. Această practică simplă, făcută săptămânal, sprijină masiv procesele naturale de detoxifiere. Sauna sau camera de aburi oferă beneficii similare prin transpirație indusă, dar nu te forța, ascultă corpul. Dacă te simți amețit sau inconfortabil, ieși imediat. Purificarea nu ar trebui să fie tortură, ci regenerare blândă. Purificarea respiratorie se face prin tehnica Kapalabhati, respirația strălucitoare din yoga. Stai confortabil, cu coloana dreaptă. Respiră normal de câteva ori, apoi începe o serie de expirații rapide, puternice, prin nas, trăgând abdomenul înăuntru cu fiecare expirație. Inspirația se întâmplă pasiv, automat, între expirații. Fă 30-50 de astfel de expirații rapide, apoi respiră adânc o dată, ține respirația pentru câteva secunde și expir lent. Aceasta este o rundă. Fă 3 runde. Această practică purifică plămânii, oxigenează sângele profund, energizează creierul și elimină dioxidul de carbon stagnat din corp. Dar purificarea fizică este doar vârful icebergului. Purificarea mentală și emoțională este la fel de crucială, dacă nu mai importantă. Gândurile și emoțiile negative sunt toxine mai dăunătoare decât orice substanță chimică, pentru că afectează direct câmpul energetic și programarea celulară. Meditația asupra iertării este o practică profund purificatoare pentru inimă. Închide ochii și adu în minte pe cineva care te-a rănit, nu pentru a revizita durerea, ci pentru a o elibera în sfârșit. Vezi acea persoană în fața ta, recunoaște că și ea, ca toate ființele, caută fericire și vrea să evite suferința, că rănirea ta probabil a venit din propria ei durere și confuzie. Acum din centrul inimii tale, roagă-te mental, te iert, eliberez această durere. Îmi iau înapoi pacea și puterea mea. Nu trebuie să simți iertarea ca fiind completă sau autentică imediat. Procesul este mai important decât rezultatul instantaneu. Cu practică repetată, lanțurile resentimentului se vor dizolva treptat. La fel de important este să te ierți pe tine însuți. Câtă vină, rușine și autocritică porți. Meditația autocompasiunii cere să te privești cu aceeași bunătate cu care ai privi un copil mic care învață să meargă și cade. Ai face greșeli, ești imperfect. Și totuși ești vrednic de dragoste, nu în ciuda imperfecțiunilor, ci cu totul, așa cum ești. Pune mâna pe inimă și spune: ții, mă iert. Sunt în proces de creștere și învățare. Mă accept complet. Repetă până când ceva se relaxează în pieptul tău, până când lacrimile vin, nu lacrimi de tristețe, ci de eliberare, de vindecare profundă. Scrierea eliberătoare este o tehnică puternică de purificare emoțională. Ia o hârtie și scrie totul ce simți, fără filtru, fără cenzură, fără grijă pentru gramatică sau coerență. Furie, frică, tristețe, confuzie, varsă totul pe hârtie. Nu este pentru a fi citit de nimeni, este pentru a scoate din interior ceea ce a fost reținut, apăsând asupra ta. După ce ai scris tot ce trebuia scos, citește-o odată, recunoscând și validând aceste emoții. Apoi, într-un ritual de eliberare, arde hârtia, în siguranță, sau rupe-o în bucăți mici, vizualizând cum povara emoțională se transformă în fum sau se dizolvă în aer. Această acțiune fizică completează procesul psihologic de eliberare. Purificarea spirituală implică eliberarea karmei,
acțiunile, cuvintele și gândurile din trecut care continuă să genereze efecte în prezent. În budism, karma nu este pedeapsă divină, ci pur și simplu legea cauzei și efectului la nivel moral și spiritual. Ce semeni, culegi. Meditația Vajrasattva este o practică tibetană sacră pentru purificarea karmei. Vizualizează deasupra capului tău figura strălucitoare a lui Vajrasattva, o deitate albă, pură, emanând lumină de diamant. Din inima lui coboară un șuvoi de nectar alb luminos care intră în corpul tău prin creștetul capului. Acest nectar de lumină umple tot corpul tău, spălând și dizolvând toate impuritățile karmice, acțiunile dăunătoare din această viață și din vieți anterioare, gândurile negative, emoțiile destructive. Vezi cum aceste impurități ies din corp prin bazinul pelvin și tălpile picioarelor ca fum negru, dispărând în pământ unde sunt neutralizate. Continuă până când tot corpul tău este plin cu nectar luminos, până când te simți complet curat, nou-născut, liber de povara trecutului. Această practică, făcută cu credință și devotament, are efecte profunde asupra conștiinței și destiniului tău. Mărturisirea și restituirea sunt forme practici de purificare karmică. Dacă ai rănit pe cineva, recunoaște, ți acțiunea și cere iertare, nu pentru a fi absolvit, ci pentru a ți lua responsabilitatea. Dacă ai furat ceva, restituie-o sau dă echivalentul în caritate. Dacă ai minți, spune adevărul, chiar dacă este inconfortabil. Aceste acte de reparare nu schimbă trecutul, dar transformă relația ta cu el. Eliberează vinovăția care te apasă, restaurează integritatea ta și creează karma pozitivă pentru viitor. Meditația Tonglen, practică de dare și primire, este o formă avansată de purificare prin transformarea suferinței în compasiune. Este contraintuitivă, dar profund puternică. În loc să vizualizezi primind lumină și expulzând întuneric, faci inversul, pe inspirație, primești suferința altora sau propria ta suferință, ca fum negru în inimă. Pe expirație, trimiți lumină, vindec, are și pace. Pare riscant, de ce ai invita suferința în tine, dar secretul este că nu o păstrezi. În momentul când suferința atinge inima ta plină de compasiune, ea se transformă instant. Întunericul nu poate supraviețui în prezența dragostei autentice. Se dizolvă, se purifică și tu expii, poți trimite înapoi numai lumină. Această practică dezvoltă compasiune extraordinară, distruge autopreocuparea și frica și creează un curaj spiritual profund. Maestrii budiști o practică pentru toți ființele care suferă, dar poți începe mai simplu, pentru o persoană dragă bolnavă sau chiar pentru o parte din tine însuți care suferă. În cele din urmă, purificarea ultimă este realizarea naturii minții în meditație profundă. Toate impuritățile, fizice, emoționale, mentale, karmice, sunt în esență temporare, superficiale. Sub ele, mintea ta este și a fost întotdeauna pură, luminoasă, perfectă. Nu trebuie să o crezi sau să o atingi, trebuie doar să o recunoști. În sesiunile profunde de meditație, când mintea se liniștește complet, există momente de recunoaștere directă a acestei naturi pure. Nu este o experiență mistică vagă, ci claritate limpede, evidență incontestabilă. Aceasta este ceea ce am fost întotdeauna. Nu sunt gândurile mele, nu sunt emoțiile mele, nu sunt nici măcar corpul meu. Sunt conștiința pură în care toate acestea apar. În acea recunoaștere, purificarea este completă și instantanee. Nu pentru că ai eliminat ceva, ci pentru că ai văzut că ceea ce părea impuritate era doar iluzii trecătoare pe suprafața oceanului infinit al ființei tale adevărate. Acesta este scopul final al tuturor celor 8 tehnici, nu doar să te vindeci de boală, ci să descoperi că la nivelul cel mai profund tu nu ai fost niciodată bolnav. Ești și ai fost întotdeauna perfecțiune pură, manifestând temporar în forme imperfecte pentru a învăța, a evolua, a te trezi. Îmbrățișează aceste tehnici cu încredere și devotament. Practică-le zilnic, nu ca pe obligații, ci ca pe oportunități de a te întoarce acasă către tine însuți. Și în timp vei descoperi că vindecarea nu este ceva ce realizi, ci ceva ce permiți. Dezvăluirea sănătății perfecte care a așteptat întotdeauna, ascunsă doar de ignoranță și rezistență. Pacea profundă, bucuria naturală, claritatea limpede.
energia vitală debordantă. Acestea nu sunt scopuri îndepărtate, ci starea ta naturală, restaurată prin practică dedicată. Drumul este deschis. Pășește pe el cu încredere. Vindecarea te așteaptă nu undeva în exterior, ci în sanctuarul cel mai interior al propriei tale ființe strălucitoare.